Salutare mă și mi-am găsit la un nou video pe canal. Astăzi ne jucăm Minecraft Marco World. Deci haideți să începem. Cum vedeți, am spawnat aici într-un copac. Vedeți acolo încolo este câmpie, încolo munți și din astea. Ne vom merge spre câmpie, cred, pentru că nu vreau să mă duc încă la munte. Mi-a luat destul de mult din viața acum cum am sărit. Așteptați un minut cât să îmi dau ceva aici. Cum vedeți, acum mă cheamă Steve pentru că Minecraftul meu își dă reset de câte ori vrea el. Cum vedeți, aici este o câmpie. Sunt puțin răgușit, dar nu. Se întâmplă să mi se blocheze ecranul, nu știu de ce. Cum vedeți, aici n-am lag deloc. Și vreau să-mi cer scuze că am avut lag în Minecraft Survival in Oasis. O să facem curau să nu mai avem lag. Și dacă vă întrebați când o să vedeți videoul următor de Minecraft in Oasis, o să fie mâine. Depinde la cât ajunge Raul de la școală. Până atunci, oricum, noi vom mai juca off-camera, să începem un observator sau ceva. Să mai găsim niște iteme, ceva, nu o să construim, ba da, poate să construim o fermă sau ceva. Nu. Așteptați un minut pentru că am probleme cu fovul. Mie-mi place să am fovul foarte mare și văd că nu l-am. Și acest lucru nu-mi place. Deci voi pune așa tocmai. Fovul vreau mare la 110. Uitați așa, îmi place mie să am fovul. Deci aici nu e bine să sap, că văd că vine apa. Îmi batem vaca cu târnăcopul. Bă, dar mori odată, vacă împuțită. Are puțin atac, înseamnă târnăcopul ăsta dacă nu omoară nicio vacă. Păi să pa undeva pe aici. Stați mine că mai ușor mie să joc cu split controls. Da, ce split controls. Uitați așa, vom juca. Simt că mi-e ușor și sunt mai tare obișnuit, pentru că așa joc și pe PC. Mă scuzați dacă nu prea vorbesc, dar na. Cum vedeți, îmi sparge toate pietrele de aici și după aia vom ieși de aici. Cred că mă ajung 27 pietre, momentan 28. Am uitat unde e ieșirea. Uitați fix aici. Așa. Știu că am pus un crafting aici. Vom face un topor și un furnal. Vom merge să ținem copaci, dar prima oară vom lua craftingul cu noi. Să mă scuze dacă m-au auzit foarte încet, că nu știu ce s-a întâmplat, dar vorbesc foarte încet. Nu vorbesc încet, dar se aude foarte încet că vorbesc. Văd că e destul de mare câmpia asta, ar fi fain să ne facem o lume, să ne creăm, să facem copaci din astea.
Sper să nu-și mai dea reset Minecraft-ul și să-mi șteargă lumile, că renunț la Minecraft definitiv. Cum vedeți, avem și lava aici, de toate, tot ce vrem. Încă o oaie. Să putem face și noi un pat. Să avem multă carne. Știu că ar trebui să mă ocup de tăierea copacilor, dar nu prea găsesc. Văd că acolo sunt niște copaci. Uite, astea toate de aici. Tot la shotgun. Mama, sonorul mai încet. Ar trebui să-mi iau și puieții care mi dă repede, sper tot copacul să-mi dea niște puieți și să-i duc să-i plantez pe câmpie, că văd că pe câmpie nu prea sunt copaci. Și asta nu prea îmi place mie, că n-am copaci. Mă gândesc câți puieți am strâns. Cred că 0, că văd că nu-mi dă nimic, niciun puiet când sparg astea. Bă, am 2 puieți. Și mai vom sparge și ăla de acolo. La Marco World vom face videouri de vreo 40 de minute pe acolo. Oh, pumpkin. Vom tăia și pe aceștia și vom lua. Le dau lumină mare dacă ne facem rost de torțe. Dați o pădure și în partea aceasta de aici. Pentru că nu se trebuiască foarte mulți copaci, pentru că voi face eu acolo o căsuță. Deci vom construi o căsuță. Videourile de Marco vor fi de vreo 40 de minute în afară de acesta. Pentru că acesta nu va fi așa de lung, pentru că e primul video dintr-o nouă serie. Voi pune sonorul de la animale mai mic. Sound, adică audio, aici nu se poate. Voi pune sonorul acesta mai mic.
știu unde să-mi fac oare căsuța. Mă gândesc să sparg astea de aici sau încep aici. Da, aici ar fi cel mai bine după mine. În primul rând ne trebuie niște sticuri și vom lua o lopată ca să spargem astea care nu avem nevoie. Deci că aici avem niște pământ ridicat fix unde vreau să fac eu casa și nu-mi place. Cu rest și cu pământul ăsta care îl vom lua, vom acoperi locurile unde sunt găuri sau ceva de genul. Dacă vreți, vă arăt că este pus pe hard. Doar nu-mi dau seama de ce nu vin, dar după mine este bine că nu vin încă. Mă vei că încă n-am căsuță. Așa. Uitați, deja un mob împuțit. Creeperino. Sper să nu vină să mă moare, că vreau să scriu ceva aici. Vom pune aia ca să ne păstrăm itemele. Așteptați un minut. Ce nu merge să scriu? Așa se scrie. Inventory true. Așa se scrie. Scuzați-mă pentru un minut. Dar am aici ceva și mă stresează. Scuzați-mă cum e ieșit din Minecraft. Scuzați că intru pe toate aplicațiile, dar vreau să intru înapoi în Minecraft. Nu mai scriu nicio comandă. Trebuie să avem destule lemne. Mă atacă un zombalău. Tu-i nația lui de zombalău, puțin să-mi sugă pula. Am... Deci, vom intra înapoi în lume. Sper că asta este. Da, asta este. Și mi-am pierdut itemele. Oh, gosh, ma! Deci vom merge să recuperăm itemele dacă nu mergem în partea bună, cum văd. Nu știu în care parte este câmpia, sper că încolo. Pentru că vreau să-mi găsesc itemele, pentru că aveam multe lemne. Nu să mi le pierd așa. Pentru că m-a omorât un căcat de villager în puțin sus și mi-a arătat nația. De gay ordinar ce e. Și uite că vreau să-mi fac casa mai aproape. Zombalăi aici. Ce nu-mi doream să găsesc. Tot ce nu-mi doream să găsesc, am găsit aici. Tu nația, mă. Uitați că iară mă omoară gay-ul. Uitați cum mă omoară, uitați că mie mi se blochează touchscreen-ul. Uitați că m-am omorât din nou. Dați-vă că am atâtea probleme. Voi pune pe peaceful cât mă duc să-mi recuperez iteme, pentru că altfel n-am cum să mi le recuperez. Terminația, boschetar împuțit. Peaceful. Gata, așa. Să-mi bag piciorul. El de zombalău. Dați câtă mă omoară că mă duc acolo. Îmi face căsuța. Nu mai rezist cu gay ordinar ca și ăștia.
Pe aici, vă sper să nu pierd itemele care noi am luat sus, că doar 5 minute rezistă. Repede să mi le recuperez. Aici, uitați câte iteme aveam. Voi începe casa să o fac. Cam aici va începe casa. Uitați de aici. Ce? Nu înțelegem ce s-a întâmplat. Încerc să fac o căsuță destul de mare cât să pot să trăiesc în ea. Ușa va fi pe aici, pe undeva, dar stați un minut. Dacă nu e pe ca și pe calculator, că dacă ți-a apăsat pune, pentru că aici dacă ți-a apăsat sparge. Îmi voi sări aici și așa. Și încă una aici. Am 33 de lemne. Văd că nu am destule lemne ca să construiesc o căsuță. Nu mai merge să mai luăm. Mor cu dați-mă ăsta, mor. Dați cum face ca nebunul. Deci, cum vedeți, trebuie să mă duc să mai fac rost de niște lemne. Dar prima oară voi lua 3 lemne de aici. Trei lemne. Am doar 2, nu știu ce mi-a dat pe al treilea. Așa, deci 3 lemne. Un pat. Pentru că ca să se facă zi, uitați așa. Nu să mă culc, nu știu ce. Ok. Deci este zi. Putem merge să tăiem cu bani, dar prima oară trebuie să mai facem încă un topor. Pentru că acela ni s-a terminat. Un topor așa. Merge să tăiem copaci. Dar prima oară ce întâlnim așa animalele în drum, le omorâm. Ca să avem și mâncare. Așa mergem după amândouă, și după mâncare și după lemne. De cad lemne iau, de alea iau. Nu mă interesează să fie casa veche la fel, pentru că, na, e o casă doar așa pentru primul video. Pentru că deja primul video l-am lungit foarte mult și are 19 minute.
Veți, am strâns destul de multe din astea. Vom mai tăia încă un copac să fim siguri. E minutul 20, văd că. Adică nu minutul 20, n-ai filmăm de 20 de minute. Îmi dau seama unde poate fi căsuța. Aha, acolo de pe învață bine. Până atunci... Am urât și oaia aceasta. Fim siguri. Hallgasstok már! Nem bírtok hallgatni. Deci nu mai avem lemne. Dar sper că am făcut destule din astea. Avem 64 și 64. Ok, destul de bine. Așa. Acolo una... Deci acum vom face un acoperiș. O vom acoperi doar așa pentru că vom face mai multe etaje, dar asta o să vedeți în videoul următor. Nu așa vreau să acopăr, fac... O să-mi pun toporul în mână, mai am și pe ăsta foarte slab, care e aproape tot folosit. Îl pune așa, uitați. Uitați scrimul mătii. Uitați când a pus pe el, uitați ce face. Trebuie să-mi schimb tațul, ia telefon, am ce face. Adică face figuri. Trebuie neapărat să mi schimb, jur. Deci vom sparge astea de aici. Op. Hallgass már! Op. Op. N64 aici, văd că. Astea sunt ultimele lemne pe care le avem. Trebuie să nu le irosesc pentru că dați-mul meu are figuri, face figuri. Uitați cum face. Avem 45 de lemne.
Deci vom pune și niște blocuri aici. Și vom coborî în casă să vedem ce se află aici. Spargem asta, spargem asta, asta. Deci vom pune un bloc și aici, așa. Îmi face o ușă frumoasă, cât de frumoasă. Slujdor. Nu e prea frumoasă, dar nu. Nu intră lumina prin ea, este problema. Avem ușă de castel, ce dracu. Deci vom pune și fornalul jos. Îl voi pune aici și craftingul îl voi da și îl voi pune acolo. Așa. Vom face două chesturi. Le vom pune aici. Și oameni buni, atunci cu acest video, nu uitați să lăsați un like, dacă v-a plăcut să vă abonați și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!